și la sfârșitul anului 2008 putem spune că până aici Domnul ne-a ajutat. A mai trecut un an. Un an la misiunea Coasizabantu este ca și o clipă. Haideți să oprim timpul un loc pentru un moment și să cugetăm la tot ce Dumnezeu ne-a ajutat să realizăm în acest an. Rămâneți cu noi pentru următoarele minute. Și anul acesta am avut privilegiul să găzduim conferințe de tineret lunare, unde mulți tineri au putut să găsească ajutor spiritual. Vrem să spunem un herzlichen Dank, unchiule Friedrich, pentru tot ce a făcut pentru noi și în acest an. Unchiul Hans plantează un cuvânt de iubire adânc în inima unui om. Îl hrănește cu un zâmbet și o rugăciune și apoi stă deoparte și privește cum înflorește. Tinerii de la Coasizabantu sunt ca niște flori care răspândesc parfumul curăției lor în orice loc. Uneori a fost o provocare să jucăm roluri opuse caracterelor noastre, dar am dat totul din noi pentru ca mesajul curăției să atingă inimile tinerilor. De anul acesta am hotărât să mergem în școli cu Dragostea adevărată așteaptă, fiind conștienți că o decizie bună luată chiar la vârsta de 13 ani îți poate influența întreaga viață. Mulțumim în special familiei Crăciun pentru tot sprijinul și încurajarea acordată în această lucrare. Ne este mai ușor să înaintăm, având oameni ca și voi în spatele nostru, care ne susțin. La 10 ani de la înființarea misiunii, obișnuita conferință de vară a fost o întâlnire aniversară între prieteni mai vechi și mai noi ai misiunii. Și pregătirile încep. Unde credeți că se ascund cele mai bune bucătărese din lume? La misiunea Coasizabantu din Voiteg! Mulțumim frumos pentru masă! Serviciul mereu elegant. Mulțumim, Chiu Marian! Mulțumim și pentru căldură!
Cu ce vă servim? Foștii membri ai Eurocorului ne-au cântat și ne-au încântat prin cântările lor. Nu credem că Eurocorul ar fi existat dacă Uncle Friedel și Tanti Rita nu ar fi adus focul trezirii și nu ne-ar fi vizitat în fiecare an. Uncle Friedel este cu adevărat tatăl Eurocorului. Radio CNM a fost o altă cale prin care am putut să răspândim lumina și anul acesta. La treabă cu voi! Raluca, aprinde focul ăla odată! Că tu ai vreme de pozne? Fii bună și calcă-mi și mie chimeșa. Flăcăii obosesc și ostănesc, chiar tinerii se clatină, dar cei ce se încred în Domnul își înnoiesc puterea. Ei zboară ca vulturii, aleargă și nu obosesc, umblă și nu ostănesc.
Aici sunt! Îi mulțumim lui Dumnezeu că ne-a dăruit încă un loc în România unde oamenii pot găsi ajutor spiritual. Mare este secerișul, dar puțini sunt lucrătorii. Dumnezeu a chemat familia Hafner să fie printre acei puțini lucrători. Dar clădirea misiunii a necesitat câteva reparații, așa că, din nou la treabă! Și nelipsitele weekenduri de lucru. Unii muncesc din greu, iar alții taie frunze la câini. Unchiul Connie, nelipsit de la weekendurile de lucru. Alo, poți să mă mai ții puțin de vorbă? Veni să mă pune să car bolovani. Măi, voi aveți timp de poze? Până și copiii își încearcă îndemânările. Tanti Lili nu ne învață doar muzică, ci și croitorie. Un cor nu este un cor adevărat fără tenor și bas. Headed for that jubilee yonder in the skies. What a day of singing, what a day of shouting. Ne bucurăm că după 4 ani Carsten a încheiat capitolul Africa, împlinind ultimul verset din Vechiul Testament. Citez: El va întoarce inima părinților spre copii și inima copiilor spre părinții lor, dar și spre lucrarea misiunii cu Asabantu din România. Dar și fetele au primit o colegă nouă. Familia îndoliată Huber ne-a arătat cum poți avea pace adâncă în mijlocul furtunii. De la înălțime vă văd mai bine.
Cine e Unchiul Ferni? El este de-al casei. O seară în care ne-am simțit ca în România. Lidia, câtă vreme mai trebuie să scriu pe o cărămidă? Așteptăm să începem școala! Avem un cântec de mulțumire în inimă pentru Dumnezeu, care a fost alături de noi în mod minunat în acest an. Jesus Christ, His Son, give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say,
Unii oameni pur și simplu sunt buni organizatori. Mulțumim, Corina! Ce se întâmplă aici? Vrem ruladă cu banane! De unde? De la Mama Roșca! Unchiul Hans ține totul sub control. Dar, ia să vedem ce fac șoarecii când pisica nu e acasă. Party! Pentru asta, tortul e al meu. Iar mâine dimineață la 6, trezirea! Are you ready? Always ready! Fetelor, toată misiunea trebuie să fie picobello! Cu ajutorul lui Dumnezeu, ne-am propus ca pentru anul viitor să terminăm construirea casei lui unchiul Hans, să punem în funcțiune școala, să terminăm construirea sălii de mese, să facem o seră de legume, să renovăm aceste hale și să renovăm viitoarea casă a familiei Orban. Dar mai presus de orice, tânjim ca în anul ce vine să devenim tot mai mult ca și cedrul din Liban, care are rădăcini adânc înfipte în pământ, este înalt și face umbră pentru călătorii obosiți. Acest copac nu poate fi mâncat de insecte. Tot la fel și noi ne dorim ca păcatul să nu pătrundă în viața noastră, ci să putem fi o oază de înviorare pentru toți cei cu care venim în contact. Fie ca Dumnezeu să ne ajute. La mulți ani!